Vreau să vă spun acum despre această plantație de cireși pe care o vedeți aici în fața mea. Această plantație de cireși a fost plantată în anul 1985, chiar sub îndrumarea mea, eu fiind inginer pomicol în această zonă. Acești pomi, eram în situația de a-i defrișa complet sau să le fac câteva tăieri de regenerare. Și aici sunt o parte din acești pomi, că o parte din ei s-au uscat. Am făcut acum 5-6 ani câteva tăieri la o parte din pom și uitați-vă aici, acesta este pomul vechi și s-a făcut aici tăieri. Le arăt eu aici, vedeți, în zona aceasta. Practic am tăiat într-un lemn destul de bătrân și uitați-vă cum a pornit. Ăsta are crengile de schelet de acum, aici și am dat o formă destul de bună, formă de vas. Și acest pom o să mai meargă încă câțiva ani buni. Este un soi foarte bun de cireș, soiul Germersdorf, dacă ați auzit de el. Sensibil la anumite boli și în special e atacat de vermele cireșilor. Dar dacă se stropește, este un soi de cireș excepțional. Această plantație am ridicat-o într-o anumită parte și într-un anumit procent, pentru că o parte din pomi s-a uscat. Dacă vrei, putem merge la un pom să ne arăți, la alt pom. Să mai vedem și alții. E pornit? Da. Aici sunt mai multe soiuri de cireș și o să vă arăt acum un soi de cireș foarte bun, care are trecere pe piață. După părerea mea, este un soi rezistent și la boli și la sensibil și fiind un soi mai devreme, nu este afectat, nu este atacat de vermele cireșilor, care distruge în unii ani un procent mare din producția de cireșe. Rândul acesta aici, vedeți, asta nu i-am făcut tăieri de regenerare pentru că nu a fost cazul. Este un soi, spune, Negre de Bistrița. Foarte bun soi de cireș. Codița scurtă, cu aspect excepțional și cu gustul foarte bun. Uitați-vă ce pom mari și dau producției foarte bune. Și să vă arătăm și producția. Da. Va fi în fructele coapte, o să facem un videoclip și o să vă arătăm. Sperăm să nu vină un unghez mai puternic de aici înainte.